Prestăm servicii de administrare personal și payroll în sistem 100% externalizat pentru companii de până la 1800 de angajați. Încercăm practic să traducem limbajul legislativ în soluții punctuale, în așa fel încât clienții să beneficieze de cele mai bune soluții. Oferim foarte multe garanții contractuale pentru că credem foarte mult în calitatea serviciilor noastre și ne asumăm să oferim garanții pentru ele. Dacă în 2023 livrarea către persoane fizice a locuințelor sociale era taxată cu 5%, începând cu 2024 cota va fi de 9%. Ar trebui să mai iau un job ca să acopăr toate informațiile noi care ajung. Și asta pentru noi este ceea ce face Expert Mind și